Vă salut și bine v-am găsit la un nou vlog. De data aceasta nu suntem în fermă, suntem la mine acasă, în foișorul meu pe care l-am făcut recent. Încă nu l-am terminat, mai este foarte mult de muncă la el, dar toate la timpul lor și totul trebuie făcut ușor și cu răbdare, pentru că nu putem să facem absolut orice lucru ne dorim așa peste noapte, pentru că nu se poate. Știți că zilele trecute vă prezentam într-un material pe canalul meu de YouTube Fermierul Adrian niște masculi de țapi românești carpatini. Pentru că noi această rasă o deținem, această rasă o creștem, suntem adepții raselor românești, iubim rasele românești și încurajăm și pe alții să crească rasele românești. Pentru că foarte mulți oameni în ultima perioadă s-au dat pe tot felul de rase străine și tot ce este al nostru autentic, al nostru românesc, rase românești, se vor pierde ușor dacă nimeni nu mai crește rase românești. Bun, să revenim la ale noastre. În acel material eu v-am spus că am o colecție de coarne pe care am acumulat-o în decursul anilor. Sincer să fiu, nu le-am strâns chiar pe toate, unele chiar le-am neglijat, niște trofee extraordinar de frumoase. Dar vedeți dumneavoastră, odată cu trecerea anilor, îmbătrânim și aici, nu doar aici. Și începem să vedem altfel lucrurile. Dacă eu strângeam colecția de trofee, la câte sute sau mii de exemplare mi-au trecut prin mână, să zic, în toți acești ani, foarte mulți ani, cu siguranță astăzi avem o colecție mega impresionantă de trofee. Dar chiar și așa, între timp am păstrat dintre ele și în ultimii ani am tot încercat să adun pe cele mai interesante, care mi s-au părut mie cele mai interesante și cele mai rezistente, pentru că aici este o problemă cu întreținerea lor. Dacă nu este întreținut cum trebuie, el în timp se deteriorează, se degradează. Și în acel material v-am spus că o să fac un alt material în care o să vi le prezint și dumneavoastră. E bine, ziua a venit, n-am vrut să o lungesc foarte mult, pentru că tot am fost în cercul acesta al caprelor și astăzi vreau să vă prezint colecția mea de trofee. Am și o ruletă să măsor anumite trofeele dintre ele, să vedeți cât de mari sunt coarnele sau cât de mari pot ajunge coarnele unui țap de capră carpatină. Și vreau să vă dau niște detalii, de exemplu cum poți să afli vârsta unui animal în funcție de mărimea cornului său. În funcție de cât de mare are cornul, poți să afli vârsta unui animal. Înainte de a începe să le măsor și să vi le prezint pe fiecare în parte, vreau să vi le arăt așa mai în detaliu. Unele sunt făcute, aici le-am făcut eu cu din acestea rondele de lemn. Acesta este un lemn de anin și a și crăpat. Din păcate el a fost uscat, dar în timp vedeți, toate trebuie să le fac așa, pentru că ele vor veni aici, pe acest perete. Deci ele sunt făcute așa de acum 2 ani, acestea, toate. Iar acestea sunt mult mai vechi. Cel mai vechi dintre toate este cel de aici. Trofeul acesta a aparținut unui țap pe nume Matei, un țap bălan. Eram eu foarte mic, țin minte că atunci când a trebuit să-l sacrificăm, mie unul mi-a fost foarte milă de el, pentru că a fost crescut de noi, toți de fapt au fost crescuți de noi, din generație în generație. Și vă dați seama că îmi prins drag de un animal, e greu să renunț la el, dar a trebuit să facem acest lucru pentru că era foarte rău. Pe mine m-am pus de, cred că vreo 3 ori, odată dacă nu era tatăl meu. Era destul de urâtă situația, destul de nasoală și de aceea s-a și decis să renunțăm la el. Așa că, dragă Matei, te avem ca amintire doar așa. Haideți să le dăm așa. Aici am și 3 de berbec. Am vrut să le pun ca să vedeți ca idee. Acesta este un berbec crescut tot de mine, mi-a fost mie drag. A fost nu prea frumos el în ceea ce îi privește trofeul, dar mi-a fost mie un berbec drag pe inimă. Aici la fel e un mascul care a fost foarte frumos. Aici este un mascul mai tânăr, în vârstă de pleca pe 3 ani. Dar ar trebui sacrificat. Bun. Și aici avem trofeele de țapi. Haideți să facem așa. Le pun pe astea două aici așa și pe astea aici, ca să vedeți dumneavoastră. Deci cam acestea ar fi. 4 am. Pentru că 4 am păstrat. Am avut foarte multe. V-am spus, am avut mulți țapi. Unii dintre ei i-am dus la abator, alții i-am sacrificat în ferma proprie și nu am dat importanță. Nu am păstrat trofeele, le-am aruncat pur și simplu. Acesta de aici este cel mai mare, ca și lungime. Imediat o să-l măsurăm să vi-l arăt. Vă spuneam că în funcție de mărimea unui corn al trofeului, poți să afli câți ani are un animal.
Bineînțeles, treaba asta o cape sau, cum să spun eu, în timp, ca și experiență. Nu poți să-ți dai seama, eu o să explic acum pentru dumneavoastră, dar probabil mulți aveți nevoie de foarte mult timp să învățați acest lucru. Cu toate că nu e un lucru greu, dar sunt niște lucruri destul de complicate uneori. Cum poți afla vârsta unui animal în funcție de mărimea cornului său? Păi e simplu. El odată, deci cam în fiecare an, din corn, haideți să facem așa. Treaba e simplă. Animalul în fiecare an îi pleacă un onduleu pe corp. Deci, practic, de exemplu, acest mascul are un an până aici. De aici până aici are 2 ani, 3 ani și deja uitați, pleca pe al 4-lea an. Vedeți? Deci aici avea, să zic, 3 ani jumătate. Acesta este o jumătate de an. Vi-l prezint pe Costică. El a fost un țap mai tânăr. Are un an, 2, 3 ani avea. Pleca pe 3 ani jumătate. Are un corp foarte gros, deci toți țapii pe care am avut cu niște coarne foarte groase și gen țepuri. Noi așa îi numim în zona noastră, cu coarne țepure. Sunt unii cu coarnele lăsate pe spate așa. Chiar și carpatini, metisuri de fapt de carpatini, pentru că în România sunt foarte mulți țapi sau foarte multe capre metisate. Carpatine metisate cu diverse rase. Cel de aici este un exemplar foarte frumos, mie mi-a plăcut în mod deosebit, chiar dacă a avut coarnele puțin lăsate pe spate, ceea ce vă spuneam mai devreme, dar nu știu, niște coarne foarte frumoase și foarte mari și a avut în vârste 1, 2, 3, 4 ani, pleca pe 4 ani jumătate. Haideți să și măsurăm un trofeu, unul dintre cele mai mari, ca să vedem câți centimetri are un corn. De exemplu pe acesta. Acesta are 53, acesta tot 53. Deci, uitați, unde am eu degetul, nu am niciun motiv să vă mint sau să vă... Dar din păcate nu are cine să mă filmeze să pot să vedeți dumneavoastră foarte bine. Deci 53 de centimetri. 53 de centimetri la 4 ani. Exact ce vă spuneam, undeva după 4 ani, el până pe la vreo 8 ani, cred că... Adică din ce am avut noi, eu asta am observat. Anumite exemplare se pot duce și în 80 de centimetri coarnele, dar destul de greu, pentru că vă dați seama, el trebuie să fie foarte bine întreținut, foarte bine crescut, ținut la adăpost, pe când animalul când este în turmă trăiește puțin mai bine decât animalul când este singur. Și vă dați seama că exemplare cu coarne poate la 70-80 de centimetri sunt destul de rare. Eu unul nici nu am văzut și pe unde am fost și la prietenii mei care au animale nu am văzut așa ceva. Nici așa ceva ce am eu, nu prea am văzut la nimeni. Și dacă mai există cineva prin România care are, chiar îl rog să mă contacteze pe pagina mea de Facebook Fermierul Adrian, să luăm legătura, să-mi dea și eu niște poze să pot să fac niște comparații. Bun prieteni, acum ați văzut și colecția mea de trofee. V-am spus, toate vor veni aici, sau câte îmi vor încăpea, cred că decât cele de țap. Țapii de anul acesta nu am de gând să renunț la ei prea curând, adică îi voi mai ține destul de mult, pentru că cel mare de vi l-am arătat eu are 3 ani, iar celălalt, fiul lui, 2 ani și am câțiva de 1 an de zile. Am avut anul trecut un lot destul de mare, în jur de 7 masculi foarte mari, dar nu bătrâni, undeva la 4-5 ani. Și am renunțat la ei pentru că se băteau foarte rău. L-am oprit decât pe cel negru, care era cel mai tânăr dintre ei, și copii din ei. Și tot așa noi întinerim în fiecare an. Dar această colecție o faci în an de zile. Nu poți să o faci într-un an, să ai, nu știu, 10 trofee. Doar dacă le cumperi, să zic. Dar ce satisfacție mai ai când cumperi un lucru și nu-l faci tu. Până data viitoare, când ne vom revedea și regăsi la un nou vlog, eu vă salut, vă respect. Mulțumesc încă o dată pentru susținere. Și nu uitați, Doamne ajută și cu gândul la Dumnezeu, că asta e cel mai important.